Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim a rupt tăcerea cu o frază care a înghețat atmosfera și a aprins inimile. Întotdeauna am iubit unilateral în această relație. Nimeni nu se aștepta ca, după luni întregi de zvonuri, să opteze pentru o mărturisire atât de directă, atât de brutală în onestitatea ei. A spus-o direct, într-un interviu care părea de rutină, dar care a sfârșit prin a deveni o catarsis publică. Cuvintele i-au ieșit din gură ca și cum le-ar fi reținut ani de zile, prins între mândrie și tristețe. A fost o mărturisire care nu a lăsat loc de îndoială. A lor a fost dragostea unei singure persoane. Jurnaliștii, surprinși de duritatea cuvintelor sale, nu au știut cum să reacționeze la început. Obișnuiți cu evazivitatea vedetelor, aceștia au rămas fără cuvinte în fața transparenței lui Halil Ibrahim. El, senin, dar vizibil rănit, nu a avut nevoie să dramatizeze pentru a transmite greutatea emoției sale. Nu acuz, spun doar adevărul așa cum l-am trăit, adăugă el, cu privirea pierdută într-un punct invizibil. În acea clipă, a fost clar că vorbea din adâncul sufletului său. Ani de zile, actorul a fost chipul romantismului pe ecran, omul care îi făcea pe oameni să viseze cu intensitatea sa emoțională și tandrețea tăcută. Dar de data aceasta nu a fost vorba despre un personaj sau un scenariu. De data aceasta a vorbit bărbatul din spatele actorului, cel care iubește în tăcere și nu este răsplătit. Mărturisirea lui i-a străpuns pe mulți ca un pumnal moale. Pentru că este recognoscibil, pentru că este sincer, pentru că este tragic de uman. Expresia a devenit virală în câteva minute. Rețelele au explodat cu mii de mesaje de susținere. Mulți s-au simțit identificați cu acea iubire neîmpărtășită, cu acela dărui fără a primi, cu acea așteptare a cuiva care nu se oprește să privească înapoi. Unii l-au numit curajos, alții au spus că în sfârșit a scăpat de un spin din piept. Expresia a iubi unilateral a rezonat ca un ecou în inimile celor care iubiseră și ei singuri. Povestea lui Halil Ibrahim nu mai era doar a lui, a devenit o mărturisire colectivă. Pe măsură ce orele treceau, fanii au început să speculeze despre cine erau adresate acele cuvinte. Numele unei femei a rezonat mai tare decât al altora, deși el nu a confirmat niciodată. Această ambiguitate a fost cea care a menținut misterul viu, permițând fiecăruia să-și proiecteze propria poveste asupra poveștii sale. Pentru că, dincolo de identitate, ceea ce conta era sentimentul. Sfâșierea tăcută a cuiva care iubește fără a fi iubit. Halil Ibrahim nu a vărsat lacrimi, dar fiecare cuvânt al său purta greutatea multor nopți nedormite. A spus că nu a cerut niciodată dragoste în schimb, dar că, în adâncul sufletului, și-a dorit ca aceasta să vină fără să o ceară. Uneori iubești atât de mult încât te convingi că e suficient pentru amândoi, spuse el încet. Acea frază, atât de simplă și devastatoare, i-a lăsat pe toți fără suflare. Pentru că exact această înșelăciune alimentează iubirea unilaterală. Mărturisirea a dezvăluit și maturitatea sa emoțională. Halil Ibrahim nu a căutat să dea vina pe alții sau să se victimizeze. A vorbit din acceptare, din recunoașterea unei realități dureroase, dar eliberatoare. A iubi așa are și frumusețe, chiar dacă doare virgulă, a explicat el, zâmbind pe jumătate. Și, deși chipul său reflecta o melancolie profundă, în ochii lui se vedea o nouă strălucire. Cel care își permite în sfârșit să se dea drumul. Cel mai emoționant lucru a fost când a mărturisit că încă nu a învățat să înceteze să mai iubească. Inima nu înțelege logica, nici mândria, a murmurat el. În ciuda suferinței, a vorbit cu respect față de persoana căreia i-a oferit afecțiunea. Nu exista niciun resentiment, doar o tristețe resemnată. Și acea demnitate îl făcea și mai admirabil.
A fost mărturisirea unui suflet nobil care a știut să iubească necondiționat. Zvonurile despre posibile împăcări sau a doua șansă nu au încetat să circule. Dar Halil Ibrahim a fost clar. Nu aștept nimic. Am vrut doar să o spun cu voce tare, pentru că liniștea mă sufoca deja. Acea ultimă propoziție a fost ca un oftat eliberat după ani de izolare. A vorbi era felul lui de a respira din nou, de a închide un ciclu. Să-și recapete puțin din sine. Cei care îl cunosc spun că interviul a fost rezultatul unui lung proces intern. Că nu a fost impulsiv, ci gândit. Halil Ibrahim se lupta de ceva vreme cu acea povară emoțională și a decis să o transpună în cuvinte pentru a nu se lăsa copleșit de ea. Pentru că uneori a vorbi nu înseamnă a găsi răspunsuri, ci a vindeca rănile. Și el știa asta mai bine decât oricine. După mărturisire, Halil Ibrahim a dispărut pentru câteva zile. S-a refugiat în tăcere, de data aceasta din proprie voință, nu de frică. A fost o pauză necesară după ce s-a dezgolit emoțional în fața lumii. Urmașii săi l-au așteptat cu răbdare, respectându-i durerea plină de iubire. Pentru că știau că rana aceea nu era doar a lor, ci a tuturor celor pe care îi iubesc fără a fi văzuți. La întoarcere, a făcut-o printr-un simplu mesaj pe rețelele sale de socializare. Sunt bine. Mulțumesc pentru dragoste. Nu a fost nevoie să spună mai mult. Spusesem deja esențialul. Își împărtășise adevărul cu o onestitate care nu mai avea nevoie de alte înfrumusețări. Și cu aceasta, îi vindecase puțin pe cei care iubiseră și ei singuri. Mulți cred că după această mărturisire cariera sa va lua o nouă direcție. Faptul că vulnerabilitatea lui l-a apropiat de public, l-a umanizat mai mult decât orice rol. Dar pentru el, asta e secundar. Important era să spună ce păstrase înăuntru. A iubi în tăcere doare, dar a păstra tăcerea doare și mai mult. Și astfel, Halil Ibrahim a arătat că nu există act mai curajos decât să iubești, chiar și fără garanții, chiar și fără reciprocitate. Pentru că iubirea unilaterală, chiar dacă este solitară, are și putere. Și mărturisind-o, a transformat-o în ceva mai mult. Într-o declarație de demnitate, într-un act de eliberare, într-o dovadă că a iubi merită întotdeauna, chiar dacă nu este reciproc. Pascali